Salutare, dragi prieteni, de la Oradea, din crescătoria noastră de reproducție, unde facem o serie de filme cu totul și cu totul speciale, în care vrem să vă prezentăm porumbeii noștri de reproducție, așa cum se prezintă ei astăzi, într-o crescătorie care se dovedește foarte bună și foarte sănătoasă. Porumbei aflați la 4-a serie de pui și am să vă prezint pe rând familiile principale de porumbei pe care le avem în crescătoria noastră și pe care construim viitorul, ca să zic așa, la cursele lungi. Am în mână un mascul cu totul și cu totul deosebit, este 231, un porumbel 100% chip, un fiu din Marathon King, o frumusețe de porumbel. Marathon King este 1 as Marathon Germania 2019 și 1 as internaționale Tauben, internațional porumbel 2018, dintre cei mai buni porumbei ai familiei Kip, și este un nepot din Golden Glory, un reproducător de bază în crescătoria Kip. În perioada următoare, acești porumbei vor fi împerecheați în linie, dacă pot să zic așa. O să vă prezint în cele ce vor urma și câteva femele de excepție din familia Kip, urmând să fie împerecheați între ei, iar doritorii, pentru că sunt foarte multe persoane care ne întreabă despre pui din acești porumbei, vor putea apela cu încredere la managerul nostru, Claudiu Milian, pentru a-și procura pui din acești super porumbei. El este 231, un porumbel deosebit. Da? Uitați-vă. Calitate, la a 4-a serie de pui. L-am în mână pe 423, un mascul roșu extrem de puternic. Este fiu din Purple Lord și este frate bun cu porumbelul olimpic al familiei Kip de la Olimpiada de la Bruxelles din 2017. Fratele lui a fost locul 1 internațional Taube IG Weistrecke în Germania. Porumbei puternici, porumbei de forță. Pedigreele lor și fotografii cu unii dintre ei încă nu sunt toți postați, îi găsiți pe site-ul nostru tunduc.ro la secțiunea porumbei, dar am zis să vă arăt cei mai importanți porumbei pe care îi avem în crescătorie de la familia Kip, pentru că avem o colecție de excepție, ca să zic așa, din porumbei familiei Kip. Trecem mai departe la 426, un fiu din nimeni altul, celebru Golden Glory. Îl găsiți în majoritatea pedigreilor familiei Kip din Germania și este primul fiu din Golden Glory pe care îl avem în crescătoria noastră și care s-a dovedit a fi și un reproducător de excepție, el fiind tatăl femelei care a ocupat locul 1 județean la Dresda cu 47 de minute avans, locul 3 național din 6000 și de porumbei la aproape 800 de kilometri. La fel, un mascul puternic, forță. Uitați-vă că abia îl țin în mână, porumbei extraordinar de puternici. Am să vă spun o scurtă istorisire. În 2006 am ajuns prima dată la familia Kip și în 2007 am primit cadou de la Hugo o pereche de porumbei. Din acei porumbei am zburat cu succes la Berlin și în alte locații și erau porumbei care se mișcau bine, dar am făcut o greșeală fundamentală, am zis că voi găsi alți porumbei mai buni. Câțiva ani mai târziu m-am reîntors la porumbei Kip și ultimele rezultate, dacă ne uităm la Lagerta, care este 50% Kip, dacă ne uităm la femela de la Dresda și la alți porumbeii Kip își lasă o amprentă puternică asupra rezultatelor noastre și ăsta este motivul pentru care o bună parte din crescătoria noastră de reproducție este formată din porumbei Kip. Îl vedeți și pe fiul lui Golden Glory, ce porumbel puternic și ce forță emană acești porumbei. Mie îmi plac foarte mult. 520204 este fiul porumbelului prezentat anterior, nepot din Golden Glory. Uitați-vă la ei cât asemănare. Este porumbelul clasat pe locul 136 la Bordeaux, național în Germania, 800 de kilometri, porumbel pe care am preferat să-l aduc acasă, nu să-l concurez anul ăsta în Germania, la Barcelona, pentru că îmi place extraordinar de mult și pentru că din această familie de porumbei am văzut rezultatele care se obțin. El este scos din fiul lui Golden Glory, din 426, cu Lagerta, o super zburătoare, este frate bun cu Dresda, locul 1 Dresda. O să vă prezint și pe ea imediat. Acest tip de porumbei sunt porumbei care îmi plac extraordinar de mult. La fel ca tatălui, vedeți că
nu îi place să fie ținut în mână. 511 din 2019 este cel de-al doilea fiu din Golden Glory pe care l-am adus de la familia Kip. Hugo a dorit foarte mult să avem acest porumbel în crescătoria noastră. Cred că l-aș putea denumi Fluturele. Este un porumbel extrem, extrem de ușor, nici măcar nu simți că l-ai în mână. Foarte ușor, foarte elastic și foarte puternic, la fel ca și frații lui. Așa cum v-am spus, Golden Glory are o istorie lungă și plină de succes la familia Kip. A fost locul 1 as porumbel, este un porumbel Emil Materne din vechii catriși. Porumbei extraordinar de buni și porumbei cu voință puternică. Vedeți, când vreau să-i spun ce să facă, nu prea e de acord. Vă mai prezint un mascul, o să vi arătăm chiar pe toți, îi găsiți pe site-ul nostru, 419 4900 din 2019. Este din nou fiu din Purple Lord, unul internațional IG Veștreche 2019, iar mama lui este fiică din Teletext, a lui Ian Ernest, porumbei deosebiți, iar el se dovedește a fi un reproducător foarte bun. Din el cu femela 546 2017, sper că nu greșesc, anul 2017, da? I-am dat lui Claudiu Milian 2 pui. Din acești 2 pui a rămas un mascul, femela a dispărut. Și din acel pui el a scos pe celebrii lui ucigașii negri, așa îi numește, 2 masculi cu totul deosebiți. Unul dintre ei, ucigașul negru, a fost locul 1 Gold Marathon pe județul Bihor și în primii 10 național. Porumbei care au concurat cu brio și care sunt și acum în crescătorie, au fost zburați și la primul maraton de anul acesta, o cursă extrem, extrem de grea în vestul țării, căldură fantastică. La etapa de maraton 2024, Claudiu a băgat 6 produși pe linia acestui mascul, sunt 5 întorși acasă, 5 din 6 în condițiile în care vă spun și puteți vedea pe site-ul columba.ro etapa de Carlu Vivari, deși 720-30 de kilometri pentru noi, extrem, extrem, extrem de dificilă și cu pierderi foarte mari. Un porumbel, din nou, puternic, excepție și care va fi reîmperecheat cu 546 tocmai pentru a scoate niște pui pentru reproducție, pentru că am văzut ce s-a întâmplat cu acești produși în crescătoria lui Claudiu Milian. Este un porumbel pe care l-am neglijat 2-3 ani de zile și nu doar că l-am neglijat, așa cum v-am spus, crescătoria de reproducție veche de acasă nu era o crescătorie sănătoasă și produși obținuți acolo am constatat că aveau anumite probleme. Prin comparație, puteți să vedeți puii de anul ăsta, cum arată a 4-a serie de pui a unor porumbei crescuți fără niciun medicament. Și aceasta e colecția noastră de masculi, sau o parte din colecția noastră de masculi cu origini Kip și fii porumbei, în care punem multă încredere pentru viitor. Sunt sigur că veți auzi de acești porumbei. Trecem mai departe la partea cu femele. Femelele cu origini sau cu proveniență 100% din crescătoria Kip, familia porumbeilor Kip-Unșone, Wolfram și Hugo. Cred că exponențial este la Gerta, o femelă incredibilă. În primul rând, o zburătoare fantastică, cu 18 clasări în 2 ani de zile, de la 100 la 600, de la 100 la 950 de kilometri. Această femelă a fost a doua sosită la stand al național 2021 la 10 și un sfert seara. Au fost doar 2 porumbei în zona de vest sosiți la acel concurs. De fapt, au fost 2 porumbei în 3 concursuri de maraton în 2021 sosiți în prima zi și ambii au fost ai noștri, Unica și la Gerta. Au ocupat în final locul 5 național. Neutralizarea a coborât-o de pe 2 pe 5. O femelă de excepție. 50% Kip, 50% Sorin Zamfir. Mama Dresdei, locul 1 Dresda, cu 47 minute avans pe județul Bihor
locul 3 național din 6500 de porumbei. Excepțională. Locul lui Bordeaux 146, mama lui Bordeaux 146, bunica celor doi pui care au sosit la Columbodrom la finală în Ungaria, la Vaț. Primul a fost locul 50, un concurs extrem de greu la 500 km, sub 1000 de metri pe minut, 2 din 2 până la final. Excepțională și la mână, un porumbel de vis. Mi-aș dori să reușesc să am 20 de astfel de femele la zbor de 2-3 ani de zile. Un vis de porumbel. Cea de-a doua femelă pe care vă prezint este chiar Dresda, soră bună cu Bordeaux 146, fiică din Lagerta și fiică din fiul lui Golden Glory. O femeie pe care am avut-o la concurs în acest an. Anul trecut la Dresda Național a fost locul 1 pe județul Bihor, 47 de minute avans, un porumbel de un an de excepție. Și din păcate, la primul maraton de anul ăsta a venit lovită, cu sternul crăpat și prinsă și la aripă de uliu. Și am decis să o retragem la reproducție pentru că în 2024 toți produsii Lagerta și fiul Golden Glory merg în crescătoria de reproducție, pentru că anul viitor ne dorim să avem un compartiment întreg, 12 cupluri din fiii Lagertei, fiii și fiicele Lagertei. Ea este Dresda, un porumbel care a zburat foarte bine anul trecut. Ne-a adus și premii la Gold, dar accidentarea asta a scos-o din cursă și am adus-o și e pusă la împerechea de Claudiu Milian cu un mascul deosebit, un cuplu consanguin pentru a scoate pui pentru reproducție. Aici este împerecheată, poți să și filmezi, Cristi, cu un mascul la fel de frumos din aceeași familie. Și ei sunt puși aici pentru împerechere. Cea de-a treia femelă pe care vă prezint, aceasta albastră, tot de la familia Kip, în schimb ea are origini Gunther Pragne, sunt porumbei care au dus explozie în porumbei Kip, porumbei foarte, foarte puternici. Pentru cei care nu cunosc, porumbei Gunther Pragne au origini în porumbei Kopman, cu strânsă legătură cu vechii delbari, dar Gunther Pragne, care e un mare, mare meseriaș, a creat porumbei de program de explozie foarte, foarte, foarte bun, de 100-700 km, care s-au combinat incredibil cu porumbei Kip și au adus rezultatele din ultimii ani și nu mai puțin de o tonă de olimpici. Doar la Oradea a avut 6 porumbei în Olimpiadă. 375, o super frumoasă, scoasă din reproducătorul de bază Gunther Pragne din 2007. Mai am și un frate de tată cu ea. Porumbei de explozie excepțional. În încheiere am să vă mai prezint câteva femele pe care le-am adus în acest an. Sunt niște tardive din 2024. Am rugat pe Hugo să ne dea 4 femele pentru a le împerechea cu masculii pe care vi-am arătat. Pentru a crea niște cupluri din care să scoatem porumbei de reproducție. Sunt porumbițe din liniile lui de bază. De regulă nepoate din porumbei din care sunt scoși masculii pe care i-am arătat. După cum ați văzut, masculii sunt scoși toți din campionii de la As Maraton, din porumbei olimpici, și am adus câteva nepoate tocmai pentru a crea niște cupluri ușor consanguine și același stil de porumbei care nu vor să stea în mână. Ea este 615. Ea este 598, una din cele 4. De fapt, aici în spatele meu vedeți deja porumbeii noștri care sunt separați. Acești porumbei au fost aduși special din Germania pentru
împerechere și pentru a duce mai departe nepoți în crescătoria noastră de reproducție. Sunt niște femele tardive, ea este 656. Porumbei foarte sprinteri. Ia uite ce frumoase. Aceste femele, așa cum v-am spus, vor fi împerecheate în perioada următoare cu masculii de chip pentru a reproduce în linie și pentru a trece la reproducție porumbei din familia chip. Cam atât despre familia chip pe care o deținem în crescătoria noastră, porumbei de excepție și porumbei care zboară foarte bine la cursele lungi și grele. Vă salut de aici, de la Oradea, și dacă v-a plăcut ceea ce v-am prezentat, chiar aștept părerile voastre în comentarii. Salutări tuturor!